Lasă bine dreapta. Problema să vezi ce cedeze cisternă asta. Hai mă de acolo! Ce voi erați pe terasă, cum știu? Haideți, da, pășiți pe ăsta, că nu. Uite, da? Dar capul nu legat, ce-ai capul să-l pui. Da, s-o sălta și capul, vezi? O ridică, bă. La una ce? Sunt de brațe. Să se înțelegă. Aici se nu ridică, mă, dar capul merge după ștancul. Da. Păi în altceva în ce? N-are. Capul nu-i legat. Vino să te uiți acolo. Vezi cum o ridic? Așa felul și că... Acum, da, jumate. Hai că pognește el numai. Rugați-vă să nu se rupă Kinga. Un glonț acum direct un parbriz și până acolo. Oh, stai să plecăm acasă cu gloanțele alea. Străina la flip. Șoferul Ăla e ăla. Ăla e ăla, ăla e celălalt. Nu, mă, dar era acolo, era în fața mașinii când El scapă, nu bombă. Când trece de la pac. Și că tot intră pe realitatea ce se aude și ce vorbiți. Da? Da? Nu că întinde brațul. Întinde pe braț. Dar mă, ăla e chiar sub... Nu, ăla e Kinga ce... Nu, este unul în spatele mașinii acolo. Și este unul. Da, ăla, cum se vede, îl scapă înapoi, nu prinde. E în spate. Știu aici. Se balansează capul în cârlig, în cui. Barbu. Înseamnă că nu e de bună calitate. Să fie curlit așa. Au dus și ăia nisip, au dus. Nu, imediat nisip acolo. Rezolvat. Asta era important. Fier vechi cu el. Oricui o 6 sau. Am spus că cauciucul. Nu mai are loc. Mai fi mare schimbăm parcă asta.
Ma se è un po'. Acum a fost așa, nu știu de unde. Da. Acum a fost adică. Nu durează până, dați mai întâi să Una de la tutta no, la seconda donna, devo solo che gli sono più adesso andare. La să picioare de jos. Nu are, măcar nu știu. Două.